Ploile torențiale de aseară au făcut una cu pământul mai multe culturi agricole din nordul și sudul țării. Printre cele mai afectate localități se numără comuna Mănăilești din raionul Ungheni, unde au fost compromise grav mai multe livezi de prune, dar și zeci de hectare de porumb și floarea soarelui. Totodată, din cauza ploilor cu grindină, 30 de localități din 12 raioane ale țării au rămas fără curent electric. Ploaia puternică însoțită de grindină ce s-a bătut aseară și peste Ungheni a dat la pământ arbori și a distrus culturi agricole. În oraș, vântul puternic și crengile au deteriorat și o conductă de gaz din gestiunea Ungheni Gaz, care alimentează o casă de locuit. Urgia s-a năpustit cu putere și peste comuna Mănăilești, în raionul Ungheni. De la inginerul cadastral al primăriei din localitate am aflat că 6 agenți economici au suportat pagube esențiale. 4,6 hectare de livadă de pruni s-a afectat practic la 100%. Și porumb, 3,4 hectare, care noi i-am examinat astăzi, ne-am deplasat așa cu greu în teritoriu. Dar mai sunt încă vreo 100 de hectare de porumb care trebuie examinate și vreo 60 hectare de floare soarelui. Au fost distruse și grădinile de pe lângă casele oamenilor. Prejudicii au fost înregistrate și în localitatea Cazancic din raionul Leuva. Aici, în urma condițiilor meteorologice nefavorabile, au fost distruse circa 4 hectare de pepene verde și peste 1 hectar de floarea soarelui. Șuvoaiele puternice au înămolit ieri și o parte din drum din localitatea Sărata Nouă din raionul Leuva. Din imaginile filmate de un martor se vede cum mașinile s-au oprit pe marginea carosabilului și așteptau ca apele să se retragă pentru a-și putea continua drumul. Apă neagră acumulată în urma ploilor puternice s-a scurs ieri și pe drumurile din municipiul Bălți. Potrivit Inspectoratului General pentru Situații de Urgență, în nordul țării, aversele puternice cu grindină au afectat circa 2,7 hectare de livezi de măr în satul Șeptelici, raionul Soroca, iar în raionul Râșcani, localitatea Bălanul Nou, circa 8 hectare de culturi agricole, printre care roșii, castraveți și ardei au fost afectate. De asemenea, pe parcursul zilei de ieri, din cauza condițiilor climaterice nefavorabile, furnizorii de energie electrică au raportat deconectări parțiale în 30 de localități din 12 raioane. Între timp, serviciul Hidrometeo a emis un cod galben de inundații. Meteorologii avertizează că în intervalul 15-18 iunie ar putea să crească nivelul apei în râul Prut pe sectoarele raionelor Briceni și Edineț.